Salutare toată lumea, azi să facem un episod din Sliderio. Și seara cred că o să fac un live. Nu o să fac. Scuze că am făcut asta, dar nu o să fac live. Că nu știu cum, adică... Na. Chestii tristii. Radu, Hos, Boss. Boss. Nah. Șterg tot. Radu. Spațiu Boss. În sfârșit. Și am skin-ul ăsta. Mă gândeam că iau pe amândoi. Că era chiar amuzant. Mă mir că ăștia nu sară la mâncare. M-a fraierit. Ce era să-l iau pe ăsta. Hai, play online. Să încerc. Tam, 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 tam. Țiganul cum fură tot. Vreau al meu. Vreau al meu. Nu mă joc pe online. Că e prea greu. Mamă, dacă îl făceam pe ăsta. Mamă. Nu. Ha. Pizza. Ha. Și la sfârșit o să fac o promovare. La sfârșit. La un prieten foarte bun de-al meu. Foarte bun. De fapt, nu, în alt episod o să fac promovare. O să am o serie separată de promovări și de episoade noi. Să mănânc astea marcă, dacă tot nu omor pe nimeni, măcar să fac scorul mai repede. Hop, heroina, hop, hop, heroina mea. Tântiși tablet. Hop, heroina.
dacă apeși de 2 ori, Vrei să fie sau să cumperi o proprietate? nu vrea nimica. Și aici închei și eu filmarea. Asta a fost un episod cam scurt. La revedere, oameni!